Bună seara, doamnelor și domnilor, și bun găsit la Local TV. Începem o nouă săptămână. Ea s-a încheiat așa tumultos, dacă aș putea spune. Iată, avem în față o săptămână geroasă și ne-am gândit să mai încălzim puțin tel și noi atmosfera. Eu sunt Dan Moșteanu, iar invitatul meu din această seară este domnul Eduard Berca, președinte PDL, filiala municipiului Târgu Jiu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit. Cu ce să începem? Cu Iana de afară sau cu ce s-a întâmplat în partid? Cred că mai fierbinți sunt lucrurile Păi la tocmai și convenția de la sigur și partid. noi suntem încălziți după sâmbătă asta de pomină, să spun așa, și nu prea simțim Efectele efectele zăpezii. zăpezii și vremii de afară. Ce s-a întâmplat? Bine, în afara faptului că s-a votat un nou președinte, un nou, vechi nou S-a validat președinte, un dar președinte, au da. apărut totuși pe S-a finalul. revalidat. S-a revalidat. S-a apărut totuși pe finalul acestei întâlniri tot felul de, mă rog, agitații. Aș vrea înainte, mă scuzați 2 secunde, înainte de a intra în miezul problemei, să spunem că avem un telefon la dispoziție. Numărul este afișat pe ecran, îl mai repet eu o dată, 0353 805 901, iar pentru SMS-uri folosiți 0758 800 900. Întrebări dacă aveți pentru domnul Eduard Berca și așa mai departe. Vă rog. Pot să spun că datorită faptului că noi am fost primii, aproape primii, cred că, nu știu dacă mai erau alți delegați, la ora 7 când am ajuns noi la Roma Expo, am văzut cam tot ce s-a întâmplat acolo, de la momentul undeva în jurul orei 8, venirii celor care s-au ocupat cu înregistrarea delegațiilor, cu eliberarea mapelor pentru convenție, pentru conferință. Cam tot ce s-a întâmplat și am și plecat printre ultimii, practic după anunțarea și speech-ul domnului președinte Blaga, de final. A fost o luptă adevărată, pot să spun, între două moțiuni, între două personalități foarte puternice și una și cealaltă. Cea care a avut o Un credibilitate, avantaj. un avantaj în, eu știu, atât prin prisma experienței, cât și prin prisma definirii poziției în relația cu filialele județene, a câștigat. În persoana În domnului persoana Blaga. domnului Blaga, sigur. Dânsul, mesajul dumnealui și conținutul moțiunii a fost tranșant pentru unitate, pentru continuitate, pentru suport, deschiderea partidului, pentru. Apropo de acest lucru, președintele partidului, domnul Cupă, spunea la un moment dat că este, sau îi place și va merge pe moțiunea domnului Blaga. A fost așa un vot, să spunem, stabilit dinainte sau fiecare a mers, a Nu, nu, ascultat ce s-a prezentat și a votat cum. domnul președinte Cupă ne-a spus foarte clar și nouă, și dumneavoastră, și a reiterat și în fața atât a doamnei Udrea la întâlnirea care am avut-o cu dumneavoastră aici, că dânsul nu impune și nu va impune nici până la finalul lucrărilor acestei conferințe un mod comun, un mod impus. Da, nu va solicita tuturor celor prezenți să facă într-un fel sau altul. Drept urmare, după cum ați văzut și dumneavoastră și cum s-au și manifestat și anterior conferinței și în timpul și ulterior ei, foarte mulți sau mulți membri ai delegației noastre au votat cu moțiunea doamnei Udrea. Deci democrația chiar a fost, a existat Da. în astfel, în acest demers de participare la Și până la conferință. urmă a fost și un demers firesc, adică Absolut. fiecare votează ce simte și. Da, nu. Vedeți, dumneavoastră, mie cele două moțiuni prezente sau susținute la Târgu Jiu mi-au stârnit într-adevăr interesul în egală măsură, dacă discut la nivel personal. Pentru că, sub o formă sau alta, conținutul, sinteza lor, era îndreptată sau era susținută de ideea de continuitate, de reorganizare, regrupare în vederea ajungerii la guvernare în 2016, când sunt cele două mari evenimente, să zic, electorale, alegerile locale, alegerile parlamentare. E drept că, din punctul meu de vedere, domnul Blaga
a susținut cu tărie că trebuie urmați pași cerți, pași firești în acest demers. Doamna Udrea, fiind mai, să spunem, mai dinamică din punctul de vedere al, eu știu, al determinării și al declarațiilor, sigur, spunea, dom'le, putem, trebuie să profităm de orice oportunitate care ni se ivește. Aici era de interpretat. Suntem sau nu pregătiți să profităm, eu știu, poate în 2014 sau în 2015, sau și anul ăsta să profităm de oportunități. Suntem noi pregătiți sau nu? Da, asta e o problemă. La un moment dat chiar dumneai spunea că o să mai vin alături de dumneai, nu știu câți membri din PDL. Perioada următoare cred că va fi una, hai să spunem, într-adevăr de reorganizare, cum spunea domnul Blaga. Sigur. Nu, astăzi m-am bucurat pentru vor că... Vor mai fi ceva agitație, asta e clar. Da, și doamna, e normal să se întâmple lucrul ăsta într-un partid. Fără discuție. E greu să pierzi. E greu să pierzi. Toți știm ce înseamnă lucrul ăsta. Toți am pierdut ceva, eu știu, în viață la un moment dat și nu ne-a convenit. Mai ales că au fost, eu știu, și eforturi și ambiții și orgolii care s-au pus în joc. Dar până la urmă, viața merge înainte. Există și după, eu știu, 23 martie 2013, viață în organizațiile locale, în organizațiile naționale, în Partidul Democrat Liberal, până la urmă. M-a bucurat astăzi declarația doamnei Udrea de continuitate și de, practic, înțeleg că ia act de rezultatul convenției, conferinței naționale, și că rămâne alături de ceilalți în Partidul Democrat Liberal. Asta e un lucru bun. Urmează să vedem cam ce construcție se prefigurează peste 2 săptămâni, pentru că este convocat Consiliul Național peste 2 săptămâni, câte știu. Da. Interesant. Rămâne să vedem ce construcție se va prefigura în acel moment. Ce așteptări aveți dumneavoastră personal de la vechiul și noul președinte, domnul Blaga? Eu am așteptări... S-a tot vorbit că se va reorganiza partidul, probabil se vor așeza niște lucruri. Bine, sunt convins că nu am încă, nu sunt în măsură și nu am căderea să solicit ceva exact de la Comisia Superioară a Partidului. Eu am așteptări de la noi. Am așteptări de la mine, de la biroul permanent local pe care l-am validat acum 10 zile. Și o să încerc să confirm în această nouă construcție pe care mi-am asumat-o. Dacă noi vom avea rezultate, sigur, la un moment dat va trebui să și emitem pretenții, dar până la avea rezultate e treabă lungă și e muncă de făcut în organizație. Mă rog, cu ceva timp în urmă, chiar în interiorul PDL-ului a izbucnit, să spunem așa, un mic foculeț referitor la domnul Dan Vâlceanu, care a spus că nu va mai participa la BPJ-urile partidului. Fiind în conflict cu unul dintre primarii care au trădat până la urmă. Respect voința domnului Vâlceanu, dar în același timp... Care va fi poziția conducerii vis-a-vis de ceea ce s-a întâmplat în trecut? Veți păstra acești oameni alături de dumneavoastră și veți lua, știți că în viață trebuie să te folosești de ce are bun omul. Ce are mai rău, că fiecare are părți bune, părți rele. Sigur, eu pot să vă spun doar un singur lucru, că revenirea primarilor în fruntea organizațiilor locale pe care le-au reprezentat la un moment dat a fost o decizie a biroului permanent județean interimar. Deci acolo s-a votat și cu majoritate am stabilit că aceștia să fie reinvestiți, da, cu încrederea tuturor în aceste funcții. Sigur, Dan Vâlceanu poate să aibă o părere deosebită, este o diferită de acesta a biroului permanent, a majorității membrilor din biroul permanent județean, și cred că a acționat în deplină cunoștință și cu maturitate politică până la urmă, pe care, în sfârșit, și-a asumat-o, dar nu a respectat până la urmă decizia majorității. Nu a respectat în sensul
eu știu, discursului, să spun, sau mesajului pe care l-a transmis. Da. A fost un anunț interesant și al președintelui Traian Băsescu după aflarea rezultatului. Da. Îl comentăm puțin. Eu sunt un fan. Am fost și sunt încă un fan al președintelui Băsescu, recunosc. Am spus-o și chiar m-a mâhnit, m-a durut acest mesaj de despărțire. A fost o urmare, zic eu, a discursului din momentul conferinței, în care președintele și-a afirmat dorința de a reforma cât de cât, a începe o reconstrucție în care să fie, a făcut și trimiterile de rigoare prin tinerii, să fie oameni noi, să deschidem practic partidul. Seara, dumnealui și-a manifestat această dorință personală de a spune adio. Poate că va reveni, eu știu, asupra deciziei. Poate odată cu urma declarației, sigur, da, doamne Udrea. Da, sunt lucruri care se discută, se vor discuta și sunt convins că se pot găsi soluții, se pot găsi idei viabile care să îmbrace, să zic, într-o formă concretă de conducere colectivă și solicitările, dorințele și aspirațiile și ale președintelui Băsescu și ale președintelui Blaga. Acum, ce să zic, ați intrat foarte adânc în politică prin faptul că ați devenit președinte la municipiu. Vedeți în perioada următoare vreo strategie așa prin care să atrageți alți politicieni de dreapta, hai să spunem, chiar din interiorul PNL-ului, să-i atrageți la dumneavoastră în PDL, să creați acea dreaptă despre care, hai să spunem, vechea alianță, da? Sau o unire cu PNL-ul, nu știu. Deși declarațiile au fost clare până în 2016, un proiect numit USL, da. În politică nicio zi totul nu seamănă posibil, cu alta. Și da. Nu, sincer, nu am niciun fel de informații, că sunt pure speculații până la urmă. Până la urmă, n-au fost declarații decât evazive, putem spune, și cred că nu exagerez cu nimic dacă spun evazive, în legătură cu o construcție sau alta. Poate că plecările unor membri, să zicem, marcanți sau unor cadre din conducerea superioară a partidului în PNL să fi justificat o afirmație sau o teză de felul ăsta, da, că PDL-ul se va pierde cumva în PNL. Cert e că eu îmi doresc o construcție pe zona, pe partea dreaptă a eșchierului politic, pentru că, dată, este și o solicitare a Uniunii Europene, în sensul în care o alianță extraordinar de cu o majoritate care să câștige alegerile, cu o majoritate exagerată, zdrobitoare, poate să ducă la erori politică, la erori politice și la exagerări politice. Deci trebuie să construim în zona de dreapta o alternativă viabilă la PSD. Deci, dar fie mă refer că va fi strict cu PNL, fie că nu va fi cu PNL. Acum, vedeți noastră, până la urmă, mesajul ăsta trebuie să ajungă nu neapărat la partid ca entitate, să ajungă la oameni. Apropo de oameni, avem un telefon și aș vrea să nu-l ținem pe fir. Bună seara! Alo? Alo? Alo, bună seara! Bună seara, vă ascultăm! Mă auziți? Vă auzim? Așa, bună seara dumneavoastră și invitatul dumneavoastră. Bună seara! Ce totul interesează, domnule, de Elena Udrea? Mă auziți? Acum vă aud foarte bine, ca să... Ia spuneți! Așa, da, chiar eu vă aud. Ce tot e interesat de Elena Udrea, de moldoveancă, în care ne-a terminat toată țara, tot neavând tot banii bazuri dincolo, pentru lacuri, pentru piscinele ei, pentru stadioanele ei, pentru firmele ei, ce tot vă interesează pentru așa? Nu știu cum... V-aș ruga să vă și prezentați ca să știm cum ne adresăm. Acum vă spune că într-un interviu care l-am avut cu doamna Elena Udrea spunea că banii...
banii care vin în țară în momentul de față sunt ca urmare a proiectelor pe care dumneavoastră le-a derulat. Păi și ce vreți să faci stadioane unde n-ai? Acum trebuia să facă cineva și aceste stadioane. Să faci extraordinar, da. Domnule. Și cine îi plătește? Noi. Evident că noi o să-i plătim. Eu în colaborare cu dumneata, că na, n-ai nici dumneata un salariu mare, și șpaga. Și șpaga e înrocită, tot îi ține spate. O nenorocită de moldoveancă. E urât să vorbim așa despre dumneavoastră. Bine, haideți că nu vorbim. Da, corect. Aș avea o întrebare pentru dumneavoastră, dacă tot v-am prins la telefon. Sunteți un simpatizant al PDL-ului? Nu, am fost, dar nu. Sunt mult de saltări. Nici acum, după ce domnul Blag a, mă rog, a rămas în continuare președinte al partidului? Mă auziți? Da, vă aud acum. Am avut și o ceantă când l-am votat pe Băsescu. M-am gândit. Deci toată lumea stau în Debarcader, deci în Târgu Jiu, nu stau mai departe, dar să vă dau detalii mai multe. Toți, na, cotrâna cu corupția. De unde să termine, domnule? Pe cum, domnule, miliarde tu faci piscini, faci stadioane în care tu n-ai apă, n-ai nici drumuri. Sunteți supărat. Ce așteptări aveți? Uitați, avem pe domnul Eduard Berca, este președinte al... Am văzut că PDL. Ce așteptări aveți în continuare de la PDL? Nimic. Este acum în opoziție, este ok. Probabil că aveți așteptări de la USL. Dar PDL-ul ce ar trebui să facă? Pentru că trebuie să existe și o opoziție. Nu suselist. Uitați, eu l-am susținut. Na, acum cu votările și cu ăștia pe Ponta. M-am gândit, măi, tânăr, e necorupt, că nu-i corupt cu absolut nimica. Mă rosocul său, da? Sunt alte chestii dincolo-colo, nu trebuie să discutăm chestiile astea. Na, păi ce să mai faci, domnule, cu PDL-ul? Ce să faci cu nenorocitul de Boc? Lumea e supărată. Curent, na. Da. E în regulă. Mulțumim. Am înțeles mesajul dumneavoastră. Mai aveți ceva să ne... Nu mai puțin. Pe PDL-ul să fie exact ca țărăriștii. Da, este o opțiune pe care și alții și-au exprimat-o. Au spus că va ajunge PDL-ul în această postură. Că toată viața lor. Niciodată. Adio. E în regulă. Mulțumim tare mult pentru telefon. O seară bună vă dorim. E mesajul bine. Acum, într-o discuție avută... Eu aș răspunde printr-o mică experiență personală pe care am avut-o acum câteva săptămâni. Tot așa, la o întâlnire cu câțiva... locuitori ai orașului, o doamnă în vârstă, critica vehement Partidul Democrat Liberal. Că s-au tăiat pensii, că s-au tăiat ajutoare și așa mai departe. Și am stat și am întrebat-o, doamnă, dumneavoastră în 2008-2007 aveați pensionare fiind doamnă. Da. Aveați o pensie. Cât era asta? Zice, dumne, să știi că aveam vreo 45 de lei. Dar în 2011-2012, după ce a fost dată legea pensiei minim garantate, cât ați făcut? 350. Și spunea cu vehemență, nu vă redau tonul și nu pot să vă redau tonul și vehemența cu care comenta că Boc i-a tăiat pensii. Acum ce să spun legat de... Așa, sunt 960.000 de oameni care ar trebui în România beneficiari acestei legi, care au crescut și au reușit să încaseze un venit, chiar dacă nesemnificativ poate, chiar dacă neîndus destulător. Dar față de o perioadă anterioară în care erau ținuți cu pensiile alea de derizorii, de râs, de 50 de lei, de 40 de lei, 30 de lei, da? Au reușit să ajungă la un nivel de 3 milioane jumate la momentul respectiv, care de bine de rău le permitea să-și asigure o parte din traiul zilnic. Da, e foarte important. Deci lucru de genul ăsta, este un exemplu. Acum, dacă îmi permite, domnul Ștean, în momentul de față, pot să-i răspund telespectatorului nostru. La primăria Târgu Jiu se decontează facturi și se susține proiectul de buget pe fondurile aferente proiectelor cu nerambursabile de pe vremea Elenei Udrea. Elena Udrea, că spuneam și în campaniile noastre locale și ulterior, asta dat fiind că a avut o poziție față de doamna Udrea.
o poziție destul de neelegantă față de o femeie. Se decontează aceste facturi, deci ne putem baza pe surse atrase la buget în jur de 50 de milioane de lei. Deci ăsta este meritul Partidului Democrat Liberal că vin acești bani acum. Deci nu spun că s-au făcut lucruri rele, dar nu s-au făcut numai lucruri rele. Acum, tot așa, într-o discuție purtată cu doamna Udrea, și dumneai și probabil toată lumea este de acord că Partidul Democrat Liberal, să zic, trage ponoasele, dacă putem spune așa, pentru măsurile antisociale luate. Sunt convins că orice guvern era în perioada aceea și probabil nici acum, mă rog, lucrurile nu sunt așa așezate, sunt la fel de tumultoase, dacă vor fi luate măsuri antisociale de acest gen, probabil formațiunea politică care va fi la guvernare va fi respinsă în totalitate de oameni și e normal. Exact. Important e cum îți revii, adică ceea ce s-a întâmplat pe 23 martie și ce încerci să clădești pe viitor. Bun, pentru mine este relevant, astăzi a fost relevant o declarație a premierului Ponta, pe care am citit-o, legată de o investiție tip Greenfield, care va fi foarte curând implementată în România. Și a explicat domnul Ponta acolo că atracția țării noastre vis-a-vis de investitori este pentru că e stabilă, politic, economic și așa mai departe. Faptul că România este stabilă, și aici haideți să ne uităm numai la exemplul Ciprului, care în momentul de față are toate șansele să iasă din Uniune și să facă, să intre poate în colaps, într-un colaps total. Așa e. Într-un colaps total, ați văzut, sunt golite magazinele, sunt golite băncile de numerar, avem recomandări să fim atenți dacă ajungem acolo. Deci aceste exemple care au fost în preajma noastră și nu s-au întâmplat în România, da? Evident, cu soluții din astea antipopulare, până la urmă, au susținut țara asta să treacă totuși prin criza asta mondială în care ne adâncim parcă tot mai mult. Spune. Deci lucrurile astea sunt, bine, ele privesc cumva macrosistem. Pe domnul care a vorbit mai devreme, sunt convins că nu-l interesează. Pe el l-a interesat, eu știu, pensia jumătățită sau nivelul venitului lui. Avem în momentul de față noi o stabilitate, fie că e economică, politică. Există. Este deci confirmată de premierul Ponta astăzi. O stabilitate politică, cred că în momentul de față... Este sigur. Fortuită, nefortuită? Este. Avem un USL care beneficiază de majoritate parlamentară și care, dacă își dorește și are voință, poate să treacă orice inițiativă legislativă legată de orice domeniu social, economic, orice. Dar asta ține de voință. Ori dacă trebuie să reproșești ceva în momentul de față USL-ului, ca locuitor al țării aștia, ca lucrător care dau, plătesc impozit pe venit, plătesc impozit la firmă, plătesc... Da? Este că nu există voință. Da? Deci nu știu în care zonă. Deci, practic, mi-am permis zilele trecute într-un cerc de prieteni să fac o apreciere. Eu cred că guvernul Ponta folosește metoda fumigenii. Cum să spun, e un lucru pe care se capacitează. Aruncă mesajul, eu știu, fie premierul, fie ministrul sănătății, fie domnul Vosganian. Și după aia revin, că găsim soluții, că facem, da? Deci atunci aruncă fumigena, se pierde în spațiul ăsta mediatic, să spun, ideea inițială, care, dacă vedeți, și aici nu fac decât trimiteri la impozitele crescute, dar nu fac trimiteri decât la ideea desfințării caselor de sănătate. Iarăși, niște lucruri grele. Niște lucruri grele. La disponibilizările de acum, de la noi, din minerit. Ce este CEO în momentul de față? Este o entitate economică de sine stătătoare, din punct de vedere managerial. Da, deci managementul privat, corporatist, trebuie să ia decizii. Da? Și atunci ia niște decizii, dar fără să țină cont de latura socială, să zicem, nu interacționează suficient de bine cu latura sindicală care reprezintă acest domeniu.
uneori managementul privat înseamnă și acest lucru. Și acest lucru eu sunt de acord, dar în contextul în care această entitate economică este susținătoarea vieții, vieții, pur și simplu, nu pur discut de viață, solidaritate, vieții, aici trăim, că există ce-o. Așa e. Da? Nu putem să ne ducem într-o zonă în care să neglijăm cei 80-90 de lucrători de la OACC. Asta înseamnă 200-300 de oameni pe drumuri. Și asta e doar început. Și asta e doar început. Avem un telefon după care aș dori să îmi spuneți sau să vorbim așa puțin despre de ce ați dori dumneavoastră să preluați așa fâriele filialei municipale a partidului. Și să-mi spuneți ce aveți de gând cu el. Ce vreți să faceți? Luăm întâi telefonul. De bună acord. Seara! Bună seara! Puțin mai bună tare. Seara. Bună seara! Da, îmi numesc de la, din Comuna Spene și am un rugăminte la domnul de la APD. Dacă se poate să formeze o comisie și să se facă o verificare sau analiza de la fântânele care s-au făcut prin primăria Târgu Jiu, prin fonduri europene și să se facă analiza pentru că nu este bună de bun, nu este apă potabilă și are nitrit și nitrat. Fântânile, vă referiți la fântânile din centrul orașului? Poftim? Vă referiți la fântânile din centrul orașului? Nu, fântânile de la bazinele Polata. De la bazinele Polata, da? Bazinele de la Polata, a spus. Da, rog să se facă o comisie și analiză direct din fiecare puț forat. Domnul Eduard Berca este și consilier municipal, cu siguranță problema dumneavoastră o va ridica. Fără discuție, este primul semnal da. De felul ăsta pe care l-am vizavit. Au fost mai multe semnale, dar nu s-au luat în seamă. Da, a băut cineva apă de acolo, a avut ceva toată probleme? Toată lumea este conectată la satele până la Obreja și până la Slobozia, Vârsești. A băut cineva apă de acolo? Sunt probleme, eu știu, au fost oameni care au fost reclamații. Nu e vorba de reclamații, e vorba că nu este bună apa, se știe dinainte. Deci au fost forate acum 60 de ani alte pusuri din astea de mare adâncime de 324 de freatică. Și nu au fost bune. Cei dinainte nu au fost specialiști. Mă gândesc. E în regulă. Mulțumim tare mult pentru telefon. Mulțumim și pentru problema care ați ridicat-o. Cum spuneam, domnul Eduard Berca este și consilier local. Cu această ocazie... Fără discuție am să fac un demers legat. Mă gândesc că se referă la să nu fie vorba de bazinele vechi sau de puțe. Nu știu, că acum este... Știți foarte bine că este în curs de implementare pe ADIA, acea asociație intracomunitară, proiectul, sper să se ajungă să se finalizeze, proiectul de aducție de apă și de... Da, să nu fie... Să nu se referă la altceva, la... O să verific, da? Deci nu știu, nu cunosc în detaliu. Știu de bazine, știu de asta, dar nu... M-am gândit că faci referire la fântânile din centrul orașului, asta clar. A, bine, sigur, astea nu poți, astea sunt ornamentale, fără discuție. Exact. Spuneam că vreau să vă arunc așa și în zona aceasta dumneavoastră. Ați preluat echipa municipală. De ce v-ați înhăm? E o muncă totuși. Aveți deconstruit acolo. Care este principalul dumneavoastră scop? Unde trebuie să ajungeți cu această echipă? Sau pentru ce vă pregătiți? Mai multe întrebări așa deodată. Sigur, sunt mai multe întrebări și să încerc să o iau... Să o iau de la origini. Da. Demersul meu inițiat anul trecut în vederea candidaturii la Primăria Municipiului Târgu Jiu a fost privit de foarte mulți dintre colegii noștri, din colegii mei și din, practic din spectrul politic, ca cealma, ca o joacă. Așa, eu mi-am luat treaba în serios atunci și, dacă vă aveți bine, am scos un scor care pentru un new entry, un începător, debutant, cum doriți,
Așa a fost destul de bunicel, la nivelul, comparându-l cu celelalte, ziceți, campanii anterioare. În acel moment am avut revelația să cunosc foarte mulți, mii de oameni din Târgu Jiu și mi-am dat seama că sunt o groază de probleme, dar nu din astea esențiale, știți? Nu de asta de natură să... Sunt lucruri simple. Erau foarte multe lucruri simple de natura unei informații care îi lipsea unei persoane și dacă i-am dat-o, sunându-mă a doua zi că a rezolvat problema, m-a bucurat imens. Ei, mi-am dat seama că tot ce s-a întâmplat în Târgu Jiu până la acel moment, efectiv până la acel moment, a fost practic o chestie superfluă. Poate e un cuvânt greu. Dar chiar așa am simțit. Că toți cetățenii orașului au fost folosiți în scop electoral până în acel moment. Da? Și nimeni, sau prea puțini, au venit și le-au spus, măi fraților, lucrurile astea se pot rezolva foarte simplu. Uite așa. Pentru că noi promitem oamenii politici și ăsta este, ca să continui pe firul epic, este și scopul declarat al nostru, al organizației municipale. Să încercăm să formulăm un alt fel de mesaj, un alt discurs către oameni. Foarte multe, că aici aș face o trimitere, la știți, dacă din istorie, care au fost procentul cel mai mare de realizări, de promisiuni electorale îndeplinit vreodată de vreun președinte de stat, undeva la 20% de Theodore Roosevelt în stat, în 40, da? Ei, asta este zona în care noi trebuie să ne ducem. Deci aici, comparând cu lipsa de voință politică din acest moment, la nivelul puterii, pe care eu o văd, da? Adică este nevoie de mult mai multă angajare. Da? Deci nu putem să aruncăm petarde aici, colo, să vedem ce fum iese, că e galben, că e roșu, că e negru. Da? Dacă se sperie oamenii, nu se sperie oamenii, ies în stradă, nu ies în stradă. Da, deci este niște teste, practic, pe care se fac pe noi, pe electorat. Mai vorbeam și când a fost acea campanie electorală și la un moment dat chiar spuneam, dacă vă aduceți aminte, ce nu mi-a plăcut mie la mulți dintre politicienii, să zic, care s-au perindat pe scena asta a Târgu Jiului. Mă rog, ce nu mi-a plăcut, asta e o părere personală. E faptul că s-au aruncat într-o luptă, să zic, o lună de zile, după care nu s-a mai auzit absolut nimic despre ei. Eu acum apreciez faptul că dumneavoastră ați fost și într-adevăr v-ați focusat în momentul în care ați anunțat candidatura la primărie. Mi-aduc aminte că erați focusat pe această treabă și v-ați făcut bine datoria. Bun. Am încercat să... Mă bucur de asemenea că dumneavoastră continuați și sunteți în prim planul politicii, pentru că vor veni următoarele alegeri. Probabil veți candida din nou. Nu știu dacă va fi la primărie sau într-o altă zonă. Dar important e că ați continuat pe acest traseu. Nu mi-aș dori să fiu, eu știu, lipsit de modestie, dar cred că am ceva de spus. Cred că am ceva de spus, de asta m-a bucurat încrederea cu care am fost investit de către Biroul Permanent Județean în funcția, în postura de a reconstrui Biroul Permanent, organizația municipiului, pe care o cunosc, pentru că am... Ați activat. Am activat acolo, am făcut cele două, trei campanii, practic, dacă punem da, și da. Referendumul. Și o cunosc și știu ce s-a întâmplat acolo, știu mare parte din oamenii, din președinții, birourile secțiilor de votare. Și am mare încredere în dumnealor, pentru că punându-le în față niște instrumente, ajutându-i să-și dezvolte abilități de comunicare cu electoratul, da, pot să ajungă foarte ușor să rezolve ei prin simple informații, simple... Corect. Da, deci trebuie să facem acest flux informațional să funcționeze. Da? Deci, nu... Eu mă bucur de fiecare dată când ies în presă sau vin la dumneavoastră și vorbim, dar mă bucur și mai mult când ajung și discut cu... De săptămâna viitoare, asta ne dorim și asta vom face. Vom ajunge la oamenii noștri din secțiile de votare. Vom sta de vorbă cu ei... Și încercăm să-i mobilizăm și să-i motivăm pentru următorii ani. Dar din ei trebuie să facem niște mici lideri politici.
Fiecare... Trebuie să-și asume dumnealor acest demers și să doar atât, să facă următorul demers. În momentul în care au o solicitare, cât de mică sau cât de grea ar fi ea, să pună până atât pe telefon și să ne sune și să ne ceară părerea sprijinul. Părerea și sprijinul. Să comunicăm. E, asta a fost, dacă e să dau și un răspuns la cea întrebare de dinainte, da? A fost și una din ambițiile mele legate de comunicarea în sânul organizației lui municipiului Târgu Jiu. Deci asta s-a fracturat la un moment dat. E foarte bine ceea ce spuneți și mă bucur acest lucru. Voiam să vă spun chiar, politica se face în stradă, lângă om. Dumneavoastră ați prins firul. Probabil tocmai de aceea domnul Cărciumaru este foarte iubit de gorjeni. Procentele o arată. Dumnealui a făcut politică în mijlocul oamenilor. A luat decizii cu celebra agendă, că s-a tot vorbit. Sim. Ei, probabil acest lucru... Trei, nu? Care lucra odată. Da. Erau vreo trei. Probabil poate să scrie dumnealui acum un roman după toate agendele. Da, da, da. Ei, politica și cea mai bună politică se face în stradă, în mijlocul oamenilor. Corect. Ați mai declarat că veți muta sediul. Sigur. Mai aveți de lucru? Trebuie să facem o inaugurare astăzi, frumoasă. Astăzi, mâine, semnăm contractul, sigur, fără discuție. Nici nu mă gândesc să nu fie o recepție liberală. La modul, păi, cum să vă spun? Acolo, sigur, în sensul prezentării, în sensul imaginii pe care vreau să o creez acestui, mai ales pentru că este un sediu, un spațiu încărcat de semnificație istorică. Este legat de o personalitate imensă a Gorjului, în care eu... La, cum să spun, nu că ferește-mă, dar în aspirația lui, că eu mă regăsesc în ideea de eu știu, soliditate, de, în sfârșit, e vorba de Tudor Vladimirescu. Da, vom face lucrul ăsta cât de curând și sigur, vom prezenta și presei și ei, colegilor. Am un mesaj de la un telespectator. Cum explică invitatul că CFR-ul, care în 2008 era pe creștere și după 4 ani de guvernare a ajuns pe pierderi de 400 de milioane, probabil asta e un exemplu de bună guvernare. E vorba de CFR Marfă, mă CFR Marfă, da. Da. Bine, acum CFR-ul e o întreagă nebuloasă. Și nu numai CFR-ul. Da. Legat de acest lucru, mă rog, nu știu dacă... Nu, eu aș face doar o singură trimitere. Atâta vreme cât au existat câțiva directori, manageri generali, gen Nicolae Ciuc sau și așa mai departe, și așa mai departe, care sunt dovediți că au fraudat acolo sau au produs pagube, totul se rezumă la management. Corect. Eu aș merge puțin mai departe. Bună întrebarea domnului, dar vorbeam la început despre CEO. Vorbeam că vor fi disponibilizări. Este inevitabil acest lucru. Se vor întâmpla. Spunea dumneavoastră că CEO este pilonul județului Gorj. Cum vedeți dumneavoastră Gorjul în tot proiectul acesta al regionalizării cu, mă rog, o capitală neoficială, dar așa pe surse, să spunem, la Craiova, cu CEO care are problemele care le are din ce în ce mai multe și se acutizează, noi fiind dependenți de acest complex energetic Oltenia? Aici nu pot să fac decât o trimitere foarte clară către factorii de decizie la nivel județean. Deci dacă nu-și creionează, și aici trebuie să țină cont de toți, absolut toți factorii. Toți factorii politici social, și social trebuie economici, să se unească, corect. Dacă nu-și creonează o strategie foarte clară pe termen lung, să nu se mai uite doar la știu eu, a sări pârleazul. Hai să depășim problema asta cu disponibilizările și o vedea. Deci dacă oamenii din fruntea județului nostru nu-și asumă o strategie clară, concretă, pe termen scurt, mediu, lung, cu etape și cu termene, și există un management, o denumire SMART. SMART se numește. Așa, dacă lucrurile astea nu se vor întâmpla, eu vă spun din ce discut și eu cu unul și altul. Și unul dintre, pot să spun și mi-aș permite, dacă dânsul o acceptă, să-i spun un foarte bun prieten al meu și un mentor pe care domnul Huidu, Emil Huidu, care este... o greutate, e, nu știu, e colosal ce a reușit omul ăsta să facă în mineritul gorjean pe parcursul a zeci de anilor. Așa, îmi spune, dom'le, deci în 10 ani se vor închide peste 10 perimetre de exploatare. Are dreptate.
În momentul de față sunt câteva, nu știu dacă zeci, dar sunt destule utilaje al CEO care stau, că nu pot să intre în front, că au acolo probleme cu expropierile. Nu există o lege de, în momentul de față, clară. Corect. Deci haideți să ne uităm la lucrurile astea. Este evident că cel, eu știu, sigur, cel care va da socoteală va fi managerul privat. Dar dacă managementul privat în acest moment nu ține cont de toate aceste conexiuni la nivel macroeconomic, la nivel social, așa, și se orientează sau se dirigează strict pe decizia financiară care e legată de profit. Corect. Da, ăla. Vom avea probleme. Vom avea probleme. E în regulă. Am epuizat și timpul alocat acestei emisiuni. Cu siguranță ne vom mai întâlni pe parcursul lunilor următoare, pentru că în continuare PDL-ul va fi într-o reorganizare. Sper să se poziționeze acolo unde consideră că e mai bine, cu noul președinte Blaga. Și cu noul vechiul președinte. Noul vechiul președinte, da. Și eu sper să văd un PDL frumos și la nivelul județului Gorj și municipiului Târgu Jiu. Vă împărtășesc din plin optimismul și sunt convins că așa va fi. Bun, cam atât. Mulțumesc tare mult că ați acceptat invitația de a sta de vorbă cu noi. Cam atât pentru această seară, doamnelor și domnilor. A fost alături de mine domnul Eduard Berca, președinte PDL filiala municipiului Târgu Jiu. Sunt Dan Moșteanu, vă las în continuare cu știrile prezentate de colega noastră Andreea Popescu. La revedere! La revedere.